Salutare lume, Axel aici și astăzi vreau să vorbesc cu voi despre un principiu pe care eu îl numesc Totul este o unealtă. Înainte de a începe, trebuie să spun că acest principiu nu eu l-am inventat și să fiu sincer, nici nu mai țin minte de unde l-am luat, dar am încercat să-l aplic până acum și mi s-a părut o idee bună și am zis că trebuie să-l împart cu voi. Ca să fac o analogie și să încerc să-l simplific foarte mult și să fie ușor de înțeles, gândește-te că jobul tău este să bați cuie. Așa că dacă tu îți câștigi traiul bătând cuie, bineînțeles că îți vei lua cel mai bun ciocan. Poate nu cel mai bun, dar printre cele mai bune. Acum, dacă tu bați un cui o dată pe lună sau mai puțin, bineînțeles că nu îți vei lua cel mai scump și cel mai bun ciocan de pe piață, ci îți vei lua ceva mai simplu, mai basic, pentru că nu se merită să investești atâția bani într-un ciocan, ținând cont că tu bați doar un cui pe lună. Așa este și la telefoane, spre exemplu. Trebuie să pui în balanță avantajele și dezavantajele, pentru că raportul dintre ele te interesează și el îți va spune, ok, se merită să fac upgrade-ul sau nu se merită să-mi cumpăr S6 și prefer să rămân la S5, spre exemplu. Acest principiu poate fi aplicat din punctul meu de vedere pentru toate achizițiile pe care ți le faci, dar eu încerc să mă rezum aici doar la gadgeturi. Un subprincipiu la acest principiu, dacă se poate numi așa, atunci când zic că totul este o unealtă, bineînțeles că cumperi acel produs ca să-l folosești. Așa că mă gândesc că încearcă să nu menajezi un produs atunci când ți-l cumperi. Cu toții știm persoane care își cumpără televizor și își pun telecomanda în pungă ca grăsimea de pe mâini să nu le afecteze telecomanda. Să fim sinceri, rezistă telecomanda aia fără nicio problemă și fără punga respectivă pe ea. Acum să nu mă înțelegeți greșit, nu zic că să vă luați ceva și să vă bateți joc de acel produs, pentru că bineînțeles, durata lui de viață va scădea considerabil. Dacă ți-ai un telefon și îl scapi în fiecare zi, pare rău să-ți spun, dar odată și odată toți o să-ți crape ecranul. Așa că sper că m-am făcut înțeles cu acest principiu pe care eu îl numesc totul este o unealtă. Așa că la final trebuie să te gândești tu dacă vrei să-ți cumperi un produs. Ai o grămadă de informații legate de acel produs pe internet care te interesează, ai comparații, bineînțeles poți să ceri părerea de la alții, poți să te duci în magazin să butonezi acel telefon, pentru că tot vorbim de telefoane, dar se aplică peste tot, televizoare, laptopuri, nu știu, tot ce are butoane și merge cu curent din punctul meu de vedere, merge aplicat acest principiu. Așa că decizia este a ta. Păi, cam atât pentru astăzi, eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și în caz că v-a plăcut acest video, folosiți primul link de descriere care duce către eMAG ca să vă cumpărați ce vreți voi de acolo și, bineînțeles, să aplicați principiul despre care am vorbit astăzi. Nu plătiți nimic în plus și este cel mai simplu mod prin care mă puteți ajuta, iar un procent din vânzare îmi revine mie și, cum am zis, este cel mai simplu mod prin care mă puteți ajuta. Pe mine mă găsiți pe Facebook, Twitter, Instagram, abonați-vă în caz că v-a plăcut. Noi ne vedem pe data viitoare, aveți grijă de voi și pa, pa!